Dragii mei, 21 iunie anul de mântuire 2025, sunt Dan Cârstocea, profesor de pregătire psihofizică pentru sportivi de performanță și profesioniști, antrenor de clase de fitness și profesor de educație fizică și sport cu titularizare și definitivatul luate din prima. Numai cu mine și ajutorul Dumnezeu. Un mic istoric despre mine: am fost polisportiv, de mine a plăcut să fac sport, am făcut fotbal, am jucat mijlocaș dreapta, sunt ambidextru, lovesc mingea cu ambele picioare, toate procedeele, latul și retul, risc interior, risc exterior. Am făcut gimnastică la Clubul Ricard București. Cu maiastra mea, doamnă profesoară Dumița Nicolescu, zic eu, cea mai bună antrenoare de gimnastică și de fitness din lume, și nu sunt subiectiv. Aici am învățat meserie 5 ani de zile, 10 ani am fost antrenor clubului francez, antrenor vedetelor la clubul francez. Am creat, atenție, o metodă de antrenament. Deci am creat o metodă de antrenament de pregătire psihofizică pentru sportivi de înaltă performanță și profesioniști. Postări din metoda mea de antrenament le puteți urmări pe canalul meu de YouTube, pe social media, Facebook, TikTok, Instagram, LinkedIn. Ce să vă spun? Gura lumii, doar pământul o astupă. Important să mergem înainte. Pregătirea psihofizică înseamnă să armonizezi antrenamentul fizic cu antrenamentul mental. Și vă spun un lucru, poate să spună oricine, orice vrea. Gândul este o forță. Atunci când gândul îl convertim către Bunul Dumnezeu, Maica Domnului și Sfinți, atunci vom avea rezultatele cele mai bune. Sigur, Dumnezeu îți dă, dar nu-ți bagă în traistă. Vă doresc sfârșit plăcut de săptămână. Doamne ajută întotdeauna!